Salut, eu sunt Paul Mateș și aici pe canal încercăm să aflăm tot adevărul despre droguri. Povestea lui Sebi merge mână în mână cu influencerii și cu influența lor, cu muzica pe șmecherie și mai ales droguri. Salut Sebi! Salutare tuturor! Hai, zi-ne povestea ta. Sunt Sebi, am vârsta de 23 de ani. M-am născut în Dej, județul Cluj, și am fost dependent de droguri vreme de 7 ani de zile. Contextul din care provin, încă de mic copil, mi-am dorit să ies pe afară și mi-am dorit să fiu alături de băieții mai mari. Cumva întotdeauna am fost curios de zona asta mai interzisă, a ceea ce înseamnă nu ai voie acolo, nu te duci acolo, și fix în locurile astea cumva vroiam să ajung și eu. Numai că la 14 ani, când am început să consum droguri, cred că am fost greșit informat de ceea ce înseamnă consumul de droguri și ce înseamnă drogurile în sine. Și la 14 ani știam doar din ceea ce ascultam în videoclipurile muzicale sau la diferiți artiști, influenceri, că vorbeau despre drogul marihuana ca și cum ar fi ceva cool, ceva ok, că e doar o plantă, crește în pământ sau tot felul de plusuri de astea pentru a justifica un consum în sine, dar tu știi sigur că e greșit ceea ce faci, că e greșit să fumezi marihuana. Și zic un lucru foarte sincer, că la început ceea ce m-a tras foarte mult e că am observat că nu mi se întâmplă nimic rău. Credeam că totul e ok și pot să controlez chestia asta, că pot să fac față, pot să o țin ascuns, nu află nimeni. Adevărul e că cel mai tare m-a tras pe mine anturajul la vremea respectivă. Într-un copil de 14 ani, de-abia urma să termin clasa 8-a, să fie acceptat într-un anturaj cu niște băieți mai mari ca tine care fac chestii interzise, consumă droguri, și pentru vârsta aia tot ce știam despre droguri era în videoclipurile muzicale și la filme, era ceva nou pentru noi. Și fiindcă nu am avut o prevenție bună, să mi se spună tot adevărul despre droguri, care sunt consecințele și care e prețul de plătit, sau cel puțin să aud din partea altora ceea ce înseamnă consumul de droguri, m-am adâncit foarte tare, pentru că am văzut doar partea plină a paharului. Locul cel mai sensibil care începea să se degradeze era relația de acasă, relația cu familia, cu mama mea, pentru că ea nu știa ceea ce fac eu știam ceea ce fac și aveam momentele astea în care încerca să se apropie de mine, să mă întrebe ce fac, cum sunt, cu cine umblu, și îmi spunea tot felul de lucruri de genul: nu te duce departe de casă, ce faci, nu sta mai mult de ora 10 afară. Și eu credeam ca adolescent că ea încearcă să mă constrângă, că nu mi oferă libertatea necesară de a mă bucura de tinerețe, să zic așa. Și dispăreau lucruri din casă, furam bani, eram tot mai des plecat de acasă și astea sunt niște semne foarte clare că se întâmplă ceva e acolo, și eu nu recunoșteam niciodată chestia asta. Ea mă întreba, eu nu recunoșteam și cumva mă închideam în mine și credeam că ea vrea să fie cicolitoare cu mine. Unii băieți trebuie să facă față presiunii grupului și ca să fie validați de prieteni, intră și ei în jocul drogurilor. Dar la Sebi a fost puțin altfel. El a trebuit să facă față atracției grupului. Un lucru pe care îl putem învăța din viața lui Sebi este că anturajul greșit te duce către acțiuni greșite și tot mai greșite. Și ce te încurajez într-o situație similară? Dă un pic de zoom out, cântărește puțin situația. Astea nu sunt lucruri prin care tu să-ți primești validarea. Au venit presiunea asta peste mine, cumva ziceau: bă, dar ce faci? Tu tot fumezi cu noi, fumezi de pe cârca noastră și trebuie să faci și tu rost de ceva, trebuie să faci tu rost de bani. Și era o presiune acolo, nu vreau să fiu respins, nu vreau să fiu umilit, nu vreau să fiu dat la o parte. Nu puteam să discut lucrurile cu care mă confruntam liber, să mă duc acasă să vorbesc cu mama mea, cum să-i zic mamei mele că am probleme cu drogurile, sau cum să apelez la tatăl meu, sau cum să mă duc să-i zic unei profesoare, că mi se părea că sunt slab, mi-era frică să spun adevărul. Că asta mi-era foarte frică să spun adevărul, deși știam că nu-i bine ceea ce fac, dar mai ales cumva să o țin în mine, și asta cred că a fost cea mai mare greșeală pe care am făcut-o, că am tot ascuns lucrurile în minciună peste minciună. Și dacă nu era droguri, trebuia să fie ceva, trebuia să fie o chestie care să te facă să te refugiezi. Pentru că, ca și tânăr, într-adevăr, vrei să fii văzut, vrei să fii apreciat, vrei să-ți găsești validarea, vrei să simți dragoste, vrei să simți iubire, vrei să ai oameni autentici lângă tine, vrei să simți cuiva că îi pasă de tine. Și refugiul meu era în droguri. Și asta m-a făcut să fiu un dependent de droguri, pentru că nu mi-am asumat lucrurile pe care le făceam în adolescență, să spun că e greșit ceea ce fac.
și mi-era frică să fiu judecat de către cei din jurul meu. La 17 ani am renunțat la liceu, clasa 11, primul semestru, pentru că, îți spun sincer, mi se părea o prostie să mai merg la școală pentru că eu vreau să fac bani. Visam să fiu un artist muzical, să vând droguri, să fiu ca cei din videoclipurile muzicale. Credeam că ăla e domeniul meu de viață din care vreau să-mi câștig traiul și am zis că n-am nevoie de școală. Am renunțat la liceu, cu toate că au fost insistențe la mama mea, de la cei din jurul meu, să continui studiile, dar pur și simplu eram încăpățânat și răzbrătit și n-am vrut lucrurile astea și pentru asta am plătit și am suferit. La 18 ani, văzând că nu merg lucrurile așa cum mi-am imaginat eu, dădeam de tot mai multe droguri, nopți tot mai multe nedormite, tot mai mult stres, depresie, anxietate, pentru că astea accentuează stările respective. Erau deja 2, 3, 4 ani trecuți de la primul consum de droguri. Încă era partea aia, mergi la o petrecere, dansezi, toate chestiile astea care par o chestie faină. M-am dus până în punctul ăla, crezând că drogurile sunt cele care mă vor împlini, până în punctul ăla în care așa de tare m-am izolat din cauza lor, că stăteam într-o cameră la un moment dat, după 7 ani de consum, ultimul an de consum, trăiam într-o cameră în care nu mai era că ai hainele frumoase și ești cool și văzut și popular, că cine ești tu și ce faci tu. Stăteam într-o cameră și măcar nu mai îmi păsa de igiena personală. Am stat câteva luni într-o cameră în care nu mai știam care sunt hainele curate și hainele murdare pe încă nu mi le spălam. Nu mi-am schimbat patul niciodată, era plin de muguri, poate muguri de la țigară, adică chiștoace de la țigară, scrum, foițe rupte și eu nu mai puteam funcționa corect ca un om normal din cauza drogurilor, nu puteam să dorm dacă nu fumam iarbă, ba chiar din contră. Zicea în unele chestii că iarba tratează Parkinson-ul, că iarba tratează cancerul, că e legală în unele state, că hai să legalizăm marihuana pentru că e un lucru bun, că doar e o plantă, crește în pământ. Chiar dacă în unele locuri pe pământ unele droguri sunt legale, nu înseamnă că sunt bune. Chiar și la noi, alcoolul, tutunul, păcănelele, toate sunt legale. Și Holocaustul, adică când Hitler a omorât milioane de evrei, toate chestiile astea s-au făcut legal, cu acte regulă. Deci, nu gândi în termen de legal-ilegal, gândește în termen de adevăr sau minciună, în termen de bine sau rău. De asta, tu ar trebui să știi tot adevărul despre droguri, ca să poți avea un discernământ sănătos. Și asta e capcana în care cădem noi ca tineri, că ne găsim identitatea și ne căutăm identitatea în ceea ce zic alții că e mai bine pentru noi și acei oameni pe care eu îi veneram, acei oameni care îi aveam ca modele în viață, acei oameni în momentul când vroiam să mă sinucid din cauza consumului de droguri, habar n-aveau că eu trăiesc și habar n-aveau cu ce mă confrunt, habar n-aveau că eu aș vrea să vorbesc cu mama, dar suntem foarte certați, habar n-aveau și așa am ajuns să mă închid în mine. M-am automutilat, am multiple tăieturi pe mine, fiindcă înnebunești. Dacă trebuia să vorbesc cu cineva, trebuia să consum prafuri. Dacă trebuia să dorm, trebuia să fumez iarbă sau să iau pastile antidepresive și văzând că nu mai am nicio șansă în viață, că mi-am distrus viața, la 21 de ani am zis că îmi pun capăt zilelor și n-am avut numai numeroase planuri de a-mi pune capăt zilelor, de a-mi pune funia în gât, de a-mi arunca în fața trenului, o amenințam tot timpul pe mama că o să-mi iau viața pentru că nu merită să trăiesc, o astfel de viață și adevărul că nu merită să trăiești o astfel de viață, pentru că nu mai aveam control asupra mea, eu nu mai dețineam controlul, ci substanța deținea controlul asupra mea. Lucram în străinătate, la un moment dat eram în Olanda, că am vrut să ajung și acolo, am vrut să ajung unde drogurile le cumpere din magazin și să văd cât de tare e chestia asta, dar nu am făcut decât să am mai mult stres, mai multe probleme, să mă simt mai neînțeles. Când eram pe clasa 1, la noi în clasă, vorbea de ceva despre droguri și arăta niște seringi și o lingură și ceva acolo, substanță, în fine, cu seringă și mi-am amintesc pe perioada consumului am zis că niciodată nu o să ajung la seringă, că ăștia care ajung la seringă, ei nu știu să se drogheze, ei habar n-au de chestia ăia, eu nu-s rău. Și adevărul e că a fost doar o chestiune de timp până am ajuns și la seringă. Am 2 prieteni care sunt închiși în pușcărie, verișorul meu primar s-a sinucis și consuma droguri. Perioada aia mai am cunoștințe care nu mai sunt în viață astăzi. Am fost internat la psihiatrie și am văzut acolo ceea ce nu-i doresc absolut nimănui și marea majoritatea
foștilor dependenți pe care îi cunosc astăzi, care astăzi îmi sunt prieteni și astăzi sunt niște oameni minunați cu un potențial imens. De aia spun că și voi ca tineri aveți un potențial imens, trebuie doar să vi-l cunoașteți și să vi-l găsiți în locuri autentice, nu pe stradă, între anturaje care fac chestia asta și să ajungeți să credeți că nu mai aveți nicio șansă cu viața. Adevărul e că viața e faină și să merită să trăiești departe de consum de droguri. Pentru că acolo aș spune adevărul dacă ar fi ceva fain, dar nu e nimic fain acolo. E doar o chestiune de timp până pierzi totul. În toate mărturiile pe care le-am auzit de la foștii consumatori, e că e doar o chestie de timp până pierzi totul. Toți încep cu plăcere, continuă cu negare, adică n-am nicio problemă, iar apoi te trezești gol. Dacă te confrunți cu consumul de droguri, nu trebuie să ajungi atât de jos ca și Sebi ca să strigi către ajutor și să te oprești. Cere ajutor. Cel mai important lucru din viața mea a fost momentul când mi-am venit în fire. M-am uitat și am analizat așa profund situația în care mă aflu și am avut, în vreme de 7 ani de zile cât am avut dependența de droguri, am avut nenumărate momente în care puteam să zic vreau să mă las. Doar că eu îmi spuneam mie însumi că vreau să mă las, dar nu spuneam altcuiva. Pentru că credeam că asta mă va face slab pe mine să spun adevărul. Ziceam, cum să-i zic lui mama că am o problemă cu droguri. Reabilitarea pentru mine a fost un proces destul de dureros, să zic așa, pentru că schimbarea doare și e mult mai înțelept să previi un lucru decât să îl tratezi. Și cel mai greu moment a fost să recunosc că am o problemă, să spun adevărul, să aduc lucrurile la lumină și să zic că ăsta sunt. Am o problemă cu consumul de droguri, vreau să mă las, dar nu știu cum. Și să cer ajutor. Eu cred că numai cu ajutorul lui Dumnezeu mi-am putut veni atât de bine în fire și inclusiv să iau telefonul și să chem ambulanța să vină după mine, să mă internez în spital, pentru că știam că eu sunt pe punctul de a-mi pune capăt zilelor, pentru că în momentul ăla aveam un imbold așa puternic să-mi pun capăt zilelor. Mintea îmi spunea că nimeni nu mă iubește, că mi-am eșuat viața și așa mai departe, că mai bine mi-au viața decât să o trăiesc. Am aflat de centru Teen Challenge din Cluj, un centru în care am fost primit cu dragoste, nu am fost judecat, cum eram înainte pe stradă, unde am fost apreciat pentru ceea ce eram eu ca om, unde oamenii au văzut un potențial în mine și am fost validat de către niște oameni cu o inimă mare și am fost primit, după cum am zis, cu dragoste. Am intrat în centrul respectiv, care durează un an de zile și a trebuit să las la ușă, înainte să intru, toată aroganța mea, toată mândria mea că cine sunt eu și că de bine știu eu să fac lucrurile și o trebuie să îmi dau controlul vieții unor oameni pe care nu-i cunoșteam inițial, dar oamenii ăștia au făcut o treabă extraordinară pentru că astăzi sunt aproape 2 ani de zile de când nu am consumat droguri, nu am consumat alcool, nu am consumat țigări, tutun în sine și mă simt atât de liber de adicții încât nu mi-e rușine să vorbesc despre vechea viață pe care am dus-o pentru că consider că sunt un om nou, un om reabilitat și ceea ce îmi doresc eu e ca tinerii generației mele să știe tot adevărul, să cunoască lucrurile astea, ce se poate întâmpla, pentru că știm cum e acolo, știm ce se întâmplă, am văzut adevărata față și nu ne dorim nimănui să treacă prin chestiile astea. Acum refugiul meu e în a discuta lucrurile cu care mă confrunt. Le discut cu oamenii din jurul meu, oameni pe care i-am astăzi ca prieteni și lucrul ăsta mi-aduce libertate și pace în inimă. Totul e o chestiune de timp. Dacă nu te înarmezi cu tot adevărul despre droguri, poți deveni foarte ușor vulnerabil și să începi consumul, din joacă sau din distracție. Și apoi, dacă începi consumul și în continuare nu te informezi, nu știi tot adevărul despre droguri, continui să negi problema și apoi, mai devreme sau mai târziu, îți va veni nota de plată. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește tot canalul, intră pe www.fărăbariere.ro. Credem că o să-ți placă materialele pe care le-am pus noi acolo și mai dă un click pe încă o mărturie. Ne vedem curând!